Apasă pe buton și mai fă în microfon. Încă o dată. Încă o dată. Încă o dată. Încă o dată. Opa! A căzut Ingrid. Mai fă o dată, mami, microfon. Trebuie să apeși pe buton. Să pese butonul ăsta. Așa. Hai, apasă. Încă o dată. S-a stricat, trebuie să apeși aici unde. Acum o să meargă. Acum fă ua.